Salutare toată lumea! Iar rar! Eu sunt DJant din Dead Gamers. Tot a început cu un eșec. Un mare eșec. Ce? A, da, asta e Halloween. Mă joc versiunea de Halloween. Mă ador! Prea șmecher. Și cred că tocmai am pierdut, nu? Da. Aia nu împingeți, serios acum. Au. Sniper ca de obicei, îl ador. Nu știu ce, îl ador, nu știu ce aș fi dacă n-aș fi sniper. Ce? Tickets. Bine măcar că eu știu unde se stă cu sniperul, dacă nu s-a schimbat și mapa. Se pare că am văzut la Hitpin că i s-a schimbat mapa. And that is the best case scenario. It gets a lot darker from there. Ce vorbește ăsta aici? A lot darker. Vorbește sniperul, aiule. Step right up. Plecăm de aici. Opa! Da. Nu cred că mai rezistam. Oh my gosh! To stay degrees, red number, hold fire to load up the rockets to release. Bine, pe și cum? Hurry! Cum The enemy is about to start the strongman. Bine, pentru asta o să mă fac în soldier neapărat, hai repede. Te rog să... What? Ce se face? Oh, deci dacă ții click, se... Dar ce e asta, oameni buni? What? De asta ce mai e? A, de fapt, da, mașinuțele. Lana, hai fotbal. Unde-i mingea? Uite-o, uite-o. Nu! Nu! Fuck! Bă, dau un sute! Ne-au dat gol. Nu. Bă! Bă, da, așa de la mine-s proști, nu glumă. Da, îl iau pe ăsta. Da, gata. Gol! Jolim! Ok. Opa. Nu, apără poarta, apără poarta! Nimic nu... Ah! Fuck! Nu! Doamne, bă, da, avem niște... What? Avem așa proști în echipă și nu știu ce nimeresc mereu cu proști. Adică uitați-vă! Să spuneți și mie cum se intră, dacă puteți în comentarii, să spuneți și mie cum se intră în serverele Valve, care joacă pin. Bine, nu știu sigur cum... Yes, keep killing each other. Look at those bodies piling up. This will be the greatest. Nu știu ce forță are asta sau sigur, nu știu sigur ce face. Screw you, ancient Sumeria! Mi se pare că face o explozie mai mare. Ia de aici. Soldier. Ah, gata, cred că... Unde mă? Unde mă? Ce-a fost asta? Bine. Să știți că n-am apăsat pe nic. Cine mă omoară? Ah, era de ea de treabă. Deci nu știu cine mă omoară și mă enervează asta. Deci, frate, te omoară cineva... Știi cine... What? Nu te ciocan. Unde scaupele? Ah! Check you, man! Ola. A, da, am tras, a fost puțin lag, cred. Haide, hai să mă văd.
Deci, inteligență, ai de credeți și mai roșii, nu știi? Ce face ciocanul ăla? Nu înțeleg sigur. Opa. Nu, nu mi s-a părut că... Hai, mamă. Cred că am puțin de lag. Nu știu ce cauză. Poate puțin mai... Ia de niște pișat. Bă, dar văzusem că era în fața mea. Să distrugem niște mini-sentriuri. Pentru că așa se face, mă. What? Oh, nu! Fugi! Uitați acolo ce bătaie. M-a intrat. Dați-o prin altă parte. Aici e preferatul meu când sunt sniper, dar numai... Uite câta capul are ăla. Păi n-ai cum să... Ia uite. A, nu știu acolo. Uite. Și eu am cap așa mare! Da, până acum. Pira, era plăcerea mea! Sunt unii oameni... Ah, ai tras-o, da. Opa! Ce-au ăla, e acolo, nu-i bine. Opa! Oh, serios, chiar trebuia să mă aștept la asta. Dar se mai întâmplă să greșești. Așa. La doar capul ăsta de pasăre, să spun. Este... am mai spus asta. Rostul meu malefic, cred că vi l-am arătat, era... ce să mai vă spun? Seria asta îmi place mult. Oh! Hai să vă vedem. Seria asta îmi place foarte mult. N-aș renunța la ea. Niciun pic. Tu, Sentriu! Nu te-am omorât? Cine? What? Uite ce repede trage pistolul ăsta. Arcă. Te duci pe gârlă. Ce faci, mă, taunt cu mine? De ce oameni? Opa! Da, trebuia să mă aștept la asta. Și de fapt ce e? Nu m-am omorât. E un mare lag în capul ăsta. Uite, sniperul ăsta. Păi, seria asta nu cred că va cam plăcut. Ce o să fac încă un videoclip doar pentru că e Halloween. Asta că vreau să văd unde mă duce de reporterul. E bine, dar totuși ar trebui să... Stai, ce echipă? Noastră! Să mergem să ajutăm pentru țară și măcar! Mă aruncă... Ce să mai mă fac, că nu mai știu ce să mă fac. Să mă fac chiar soldier. Soldier. Uite ce paierul ăsta cu mănușa. Nu-mi place mănușa aia, nu știu. Bine, hai să și am apăsat. Oh! Da, știu asta. Fugi, Matei. Nu, Matei, nu vine să-i spun numele lui Sky. Ce? Evi. Ciudat. Destul de ciudat. Așa. Scoutul! E cel mai tare dintre toți! Scoutul! Stai!